Deci, practic, 2 luni, nu? Da, dar până îndeplinește niște formalități până face recepție. Da. Cu levigatul s-a mai găsit soluție pentru probe? Păi constructorul are obligația de a-și aduce levigat. Ei spun că au găsit la Da, problema este și că parametri pe care nu sunt în parametrii proiectului de sarcini, pentru că au fost proiectura pe Piatra Neamț. Piatra Neamț, da. Și Piatra Neamț nu are levigat. Și chiar dacă l-ar avea, nu e foarte sigur că ar fi fost în parametrii proiectați acum când a fost făcut proiectul. Să facem ceva, că nu o să ne blocăm acum când avem levigat. Păi oricum, e obligatoriu, trebuie să facă proba la stație. Fără levigat nu se poate face proba. Și mai aveți varianta cu Constanța, numai cu distanță mare. aici noi impunem noi, domnul președinte, pentru că e problema lor. Bun, dar trebuie să facem, că altfel nu putem închide. Trebuie să faci. Păcat, la cât s-a muncit, la stadiul la care suntem acum, să ne blocăm de... Nu, deci problema nu să rezolvăm. Singurul aspect care se pune este de a găsi o soluție vis-a-vis de componentele pe care le va avea levigatul. Și mai există o altă discuție legată de cât de compatibil va fi acel levigat, vom face cu cel ce se va strânge de aici. Structura chimică legată de Piatra Neamț, care a fost logica? Logica proiectantului, probabil că vorbesc în locul proiectantului acum, n-am de unde să știu exact, era că avea cele mai certe date din zona asta geografică. Era singurul punct. Și era singurul de unde putea să strângă niște date ca să poată să le pună la dispoziție, de unde se poate porni proiectarea. Proiectarea trebuia să pornească la niște date, de la o ipoteză. Atunci am luat-o, domnule, pe zona asta. Dar acum la închidere noi nu putem găsi ceva, nu? Pe ce aveam. Nu, calitatea levigatului la închidere cu totul altă decât aici. Bun. Sunt deșeuri care stau de atâta timp și... Săptămâna viitoare vreau o discuție tehnică cu toată lumea și să vedem ce soluție avem pentru chestiunea asta. Că practic, levigatul ăsta își schimbă în timp. Deci cu cât înaintează în exploatare depozitul, cu atât el își schimbă compoziția. Bun, e o formalitate mai practic ce ați făcut voi aici pe proiectare și pe execuții, bănuiesc că ați respectat tot ce înseamnă condiții și va funcționa, dar trebuie într-adevăr să demonstrăm că e proiect european și lucrurile sunt clare. Contractul presupune inclusiv partea asta de... Bun, hai să dăm drumul, Deci, după cum știți, depozitul ecologic, în suprafață de 27 de hectare, conține niște lucruri într-o primă etapă celula, depozitare și anexele foarte importante, stații de tratare levigat, stații de sortare, clădire administrativă. Deci sortarea e asta care avem aici, da? Pe care o avem, levigatul este cel care se văd acolo. Și alte rețele conexe. Colectare gaz, inelul de incendiu, toate sistemele, tot ce înseamnă instalații sunt terminate. Deci inelul de incendiu, colectare, gaze, toate sunt terminate. Plus partea de carosabil, accese, drumul perimetral, luat împrejur, care este asfaltat până în limita viitoare celule 2 și până în zona stației de tratare levigat. Toată bucata de aici este asfaltată, este executată, terminată.